Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să facem ceva mâncare. Eu vreau să fac ceva cu carne de pui. Să fac niște paste orzo cu carne de pui. Acum eu am pus aici puțin ulei. O să pun așa ciocănel de pui. Mai am aici carne, nu știu ce a fost în punga asta, pulpă superioară, de la aripă. Astea vreau să nu le-am sărat, nu nimica, vreau să le prăjesc pe o parte și pe alta. Am aici ardei, iară care nu-i tai mărunt. Uite așa ca să rămână puțin mai mari. Așa. Am și ceapă, usturoi, morcovi. Rapid facem noi mâncare. Punem niște paste orzo. Fac o salată de roșii cu ceapă roșie. Și mâncarea noastră e gata. De când vine soțul de la lucru, are o mâncare super. Așa e ca orezul, dar e ceva grecesc, dar e paste, nu orez. Și de aia eu trebuie să îmi fac, iată, tocănița aproape să fie gata. După aia să pun astea, că alea în 5 minute sunt gata. Numai sosul să fie gata la... Asta e de casă, după cum se vede. Dar nu contează, e să face el. Îl pun aici și va face, îi dăm o culoare. Așa, haideți să pun hop! Dacă tu sari, punem capacul. Așa, tăiem și morcovii. Nu tai mărunt. Mie mi place așa să-i simt în cinghiveci și așa, mie îmi plac morcovii foarte mult. Pare că asta e ceapa. Bine, nici nu iau capacul până nu întorc. O să sară. Ca un pilaf de orez. Dacă nu... Aici, ăsta e usturoi. Să știți. Nu-i ceapă, e usturoi din ăla spaniol. De ăla mi-am pus în grădină și... Dar, într-un fel e bun că nu e așa de tare. Dar, oricum, nu e ca usturoiul nostru. De aia vă zic. Mi-am pus, e mare, dar să știți că începe să se strice, că de aia și folosesc.
Am zis că v-am ținut acum. Cred că nu se arde. I-au sărit la început că au avut apă. Așa. Deci uitați, așa arată. Vedeți? E ca un orez, dar sunt paste făinoase. Și de-aia vreau să fac. Să mai schimbăm. Și acum am dat gustul la untura asta aici. Așa. Acum punem ceapa. Ca unul de astea e greu până se încălzesc, dacă se încălzesc nu mai te apropii de ele. Punem sare. Lăsăm să se dinstuie puțin. Eu pe carne o să pun puțină vegetă. Așa. Pun șardei. Îi las puțin să se dinstuie. Pun boiaua după aia și carnea. Usturoiul și ceapa am pus-o. Nu las mult să se prăjească ca să nu ne fie rău la stomac. Ne? Așa. Așezăm carnea. Ce credeți că arde? Și acum pun apă să treacă peste. Dar nu, adică nu să treacă chiar, dar să aibă carnea apă să se fiarbă. Mai un pic. Puteți să puneți cartofi în loc de paste. Deci dacă doriți, puteți să puneți cartofi. Atât. Și acum lăsăm să fiarbă. Nu pun sare, nu pun nimica. Că am pus pe carne puțină vegetă. Și vedem cum se comportă. Mai bine punem la urmă. Condimentele mai bine le puneți la urmă. Ce o să pun aici acum chili. Să fie puțin picant. Așa, astea le lăsăm și mai bine le punem la urmă. Și haideți că după ce o fier carnea sau când aproape e fiartă, eu o să vă arăt mai departe ce fac. Haideți să facem salata. Eu tai ceapă roșie, știți, ca de obicei. O frec cu puțină sare, cu puțin oțet.
tot pun în afară de ulei. Uleiul punem numai când servim. Atunci pun ulei. Mai m-a întrebat cineva că dacă pun roșii, de ce pun oțet? Pentru că noi așa punem la salată. Nu știu. Poate altă lume, oricum eu am oțet din ăsta slab, dar noi așa punem la salată, așa m-am obișnuit. Așa m-am obișnuit să punem. Acum roșiile dumneavoastră le tăiați cum doriți. Cred că am o roșie acolo. Să o pun în tocăniță, să-i dea gustul. Faine au fost roșiile astea. Astea din alea ce am făcut sos. N-au mijlocul ăla verde. Tare fain au ieșit. Așa, mai una și ajunge pentru 2 persoane. Noi mâncăm, eu una cel puțin și soțul mâncă, dar eu mănânc roșii. Atât, acum mai pun puțină sare. Luat ăsta e mai că are capac. O bunătate! Asta nu este. Am luat capacul mai micuț. Pe astea mi le plac, așa cu capac, că le pun în frigider, nu capătă miros, nu nimica. Haideți că vreau să pun și roșia asta. Să o curăț și să o tai, dacă e bună. Dacă nu e așa de bună, dar un pic aleg din ea ca să... Așa pentru gust. Am bulion, pot să pun bulion dacă vreau, dar nu... Vreau să fac un pic mai dulceagă, dacă pun orez ăla, pastele alea făinoase, să o fac un pic mai dulceagă. Dacă parcă un pic de vegetat o să mai pun. Oricum o să tragă și pastele. Așa, și lăsăm la fiert. Eu las așa cu capacul pus. Revin. Dacă haide să ne uităm acum la mâncarea noastră. Eu zic că carnea e aproape fiartă, adică mai gata e fiartă. Eu acum o să pun pastele. Acum paste puneți cât doriți. Eu pun cam 2 mâini de paste. Atât. Nu pun mai mult. Că ele se mai și umflă. Și lăsăm să fiarbă. Eu vreau să gust. Aia e problema, că n-am... Nu știu acum după... Oi, ce gust bun are. Punem piper. O să pun puțin șnitlau din asta ca să intre în el, în carne și în orezul ăsta. Orezul ăsta
pastele astea. Și acum lăsăm la foc foarte mic. Exact ca la orez. Să fiarbă. Și vă arăt. O să vă arăt eu după aia. Haideți să vă arăt. Eu acum tai niște pătrunjel. Pastele noastre sunt gata. Tai pătrunjel și pun pătrunjel verde și pun peste. Și punem capacul și lăsăm așa. Și mâncarea noastră este gata. O bunătate a ieșit. Dați că ele se mai umflă, știți, ca pastele cum fac. Că după ce mai stau, ele se mai umflă. Ok. O să vă fac eu farfuria, să revin cu farfuria. Să vă arăt că mai bine se vede. Că aici nici nu ați văzut-o. Și uitați, dragii noștri, așa arată cina noastră. Deci pastele au ieșit o bunătate. Deci nu am cuvinte să vă spun cât de cremoase și de faine au ieșit. Vai. Delicii. Și cu salata de roșii merge perfect. Noi vă mulțumim și sper să încercați și rețeta asta, că este minunată. O seară frumoasă vă dorim. Bye, bye!